Da. Vine în ochi. Fain. Dă-i placa. Fain. Mână, uite ce fain. Ești prea ușor. Dar ce faină culoare are cerul acolo. Da, ține-o că după asta... Ai pus frână? Ce e asta? Ai stricat pista. În față. Nu, băi, ți s-a băgat vârful în... Păi nu, că de sus mi s-a băgat vârful. Da, da. Bă, de cobor de așa frumos, de urcat tare greu. Ia. Nu am dezechilibrat. Mișto. La plecare mai e mult. Oh. E fain. Atent ce bine.